Okay, breaking news. One of the Tate's personal assistants releases new statement. Yup, I have a video for you with English subtitles. You won't believe what she said. A fost o adevărată complice sau sunt acuzațiile fondate? Ați asistat la momente de abuzuri ale fraților Nu Tate? suntem nevinovați, e un dosar fabricat în totalitate. Nu există niciun fel de probă. Cine ar fi fabricat acest dosar? Din străinătate sunt ordinele. De aceea are cineva ceva probleme cu frații Tate? Da, pentru că spun adevărul, care dor. Dar ei se purtau frumos și Se purtau civilizat cu frumos cu toată femeile? lumea, nu am fost abuzată nici eu niciodată. Dumneavoastră, numai legi, cum ajutați niște infractori? De ce crezi că a fost fabricat dosarul? Nu sunt probe împotriva mea, nu e nicio probă împotriva mea. Și cine a fabricat acest dosar? Cine stă în spatele dosarului? Regretați că ați ajuns să colaborați cu frații Tate? Nici ei nu au făcut nimic, sunt nevinovați. Doar că au vorbit prea mult și au supărat oameni suspuși. Ați racolat fetele? What do you think about it? Write your opinion in the comments and subscribe for the freshest news.